Da, Adi, auzi, eu o să mai și povestesc și tu o să mai filmezi altceva, nu poți filmezi pe mine cum vorbesc cu tine. Pe el! Da, și după aia nu, în timp ce eu povestesc, tu o să zici, uite, eu atunci am auzit prea cât o să zici, și tu zici, eu prea am văzut-o pe Cristina atunci. Și tu știi ce ai gândit, eu nu pot să știu în capul tău, nu? Și poți să făcut să trădea cu ieșai de la lucru, în pauză, să-mi suni, 30 de minute. Mai greu, uitați mine. Hai, du-te-mă, hai, vezi locul bănci. Hai că am să formuleze. Hai că scriu pe ceva. Nu, hai să scrie pe ceva. Hai, voi și un pic. Da, facem rost. Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making a way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time went past me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I can just see you tonight. Cosmin e cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat, însă nu mi-am dat seama de asta din prima. Pentru mine totul a început într-o dimineață când, grăbită să ajung la locul meu din clasă, pe culoar trecând, am sesizat că fetele se uitau mai zâmbitoare decât de obicei și chicoteau într-una. Schimbând o vorbă în stânga în dreapta, nici n-am apucat să mă așez și constat că în fața băncii mele s-au postat două din prietenele cu care mergeam de obicei la tineret. Fără prea multă discreție, îmi spun că cineva care m-a tot văzut pe la biserică îmi cere voie să facă rost de ID-ul meu de mes, știind că de la mine nu avea cum să-l obțină fără să trecem printr-un moment înjenitor și ar fi putut să taie din start orice șansă. Ar fi putut să le ia pur și simplu, însă a preferat să ceară permisiune. Surprinsă de felul în care a pus problema, am devenit oarecum curioasă să aflu despre cine era vorba. Nu că aveam de gând să-i accept rugămintea, ci doar așa, să știu de ce să mă oferesc pe viitor. Când am auzit Cosmin, nu îmi spunea nimic. Nu cunoșteam niciunul, însă, gândindu-mă mai bine, am zis, având în vedere că a procedat oarecum drăguț, am decis că ar fi mai frumos să refuz personal, pentru a nu se simți jignit, un fel de refuz mai îndulcit, să nu-l rănească. Astfel, după ceva vreme, am intrat pe mes în sfârșit și cine mă abordează? Tocmai Cosmin. Bineînțeles că au trecut aproximativ 3 săptămâni până să am ocazia să iau legătura cu ea, dar a meritat. Asta prin intermediul internetului, bineînțeles. Altă ocazie, prea curând nu mă așteptam. Mă așteptam ca discuția să fie cel puțin ciudată, dar dimpotrivă s-a dovedit a fi chiar haioasă. Totuși mi era străină ipostaza și acum că știam cum arată, după ce îl văzusem de câteva ori, de câte ori vedeam că e în preajmă și riscam să fiu nevoită să schimb două vorbe cu el, dispăream. Discuțiile pe net însă deveneau tot mai frecvente și mai așteptate. Într-o bună zi, având cercuri de prieteni comuni, fără să-mi dau seama, în timp ce toți povesteau de zori, constat că el e la 2 pași de mine. De cum l-am zărit, privirile noastre s-au intersectat. Cred că asta și aștepta și urmărea asta cu coada ochiului. Simțeam că nu mai am scăpare, așa că mi-am luat inima în dinți și am răspuns timid salutului. Ca de obicei, am dispărut urgent. Văzând că de fiecare dată îmi scapă printre degete, m-am gândit că nu o să-mi fie prea ușor să o cuceresc. Nu pot să spun că a fost dragoste la prima vedere. Eu mă îndrăgostisem de omul al cărui chip nu-l văzusem, dar cu care vorbisem atâtea și atâtea lucruri banale, ajungând astfel să-l cunosc și să-i apreciez concepțiile și modul de a gândi. Eram foarte diferit și parcă mă temeam de asta, dar mă impresiona felul lui de a se purta cu mine. Nu puteam să-l compar, însă pentru mine o întâmplare a fost relevantă în sensul ăsta. De exemplu, pentru prima întâlnire, deși era una comună, cu mai mulți tineri,
El mi-a spus că dacă mă face să mă simt mai bine, îmi va suna tatăl și va cere permisiunea să mă scoate la o înghețată după biserică. Când am auzit una ca asta, am zis, ok, asta e o dovadă că are intenții serioase, atitudinea pe care orice fată o așteaptă din partea unui băiat. Done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win. Spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need here to complicate, 'cause our time is short. This is our fate. I'm yours. Încet, încet mi-am dat seama că încep să pun suflet și parcă mă temeam, nu intenționam să-mi permit să mă îndrăgostesc. Așa că am decis, urma să ieșim în oraș doar noi doi și aveam de gând să nu mai las lucrurile să evolueze, cu pretextul că, oricât ar fi el de simpatic, suntem prea diferiți și asta prezenta un risc pentru viitorul nostru împreună. Însă, deși am mers cu gândul de a-l convinge că e mai bine să rămânem doar amici, el se strădea să mă convingă că meritam o șansă, convins fiind cât de bine avea să ne meargă împreună. Decizia fusese luată de amândoi și de atunci, într-o zi de vineri 13, eram oficial prietena lui. Mi era simpatic, mă atașasem de el, însă de când mi-a spus el prima dată că mă iubește și până când am fost convinsă că împărtășesc aceleași sentimente, precaută din fire, am lăsat să treacă destul de mult timp. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard
for trash, got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Văzând că lucrurile merg tot mai bine, am prins curaj și am considerat că e momentul să ne cunoaștem și familiile. În fiecare lună, în data de 13, ziua noastră, primeam un trandafir și, când tot părea o poveste, odată cu cel de-al 24-lea trandafir, am primit și vestea că i s-a oferit un loc de muncă în străinătate. Împăcați cu ideea, ne-am prefăcut că o vedem ca pe o șansă, așa că a plecat într-o perioadă determinată. Distanța însă nu a schimbat sentimentele ce le nutream unul pentru celălalt, ba dimpotrivă, le-a consolidat. Așa că după multe lacrimi de dor în fiecare zi și multe rugăciuni, primisem exact ceea ce am cerut. Nu trecuse nici măcar cu o zi în plus față de cele 6 luni cât era prevăzut și ne-am revăzut în sfârșit. Parcă nu ar fi lipsit nici măcar o zi. Întotdeauna îmi face surprize. Întotdeauna. Însă cea din ziua în care se împlineau 4 ani de prietenie și 2 ani de când ne despărțea distanța a fost mai grozavă decât oricare. M-a cerut de soție într-un moment când nu aveam nici cea mai mică bănuială și deși aveam o replică pregătită pe când avea să-mi pună marea întrebare menită să-l sperie puțin, am uitat absolut tot ce mi-am propus de-a lungul timpului să spun, savurând momentul îndelung pregătit de el. Este o persoană caldă, inteligentă, liniștită, sociabilă, cu un caracter de apreciat și, nu în ultimul rând, foarte iubitoare. Îmi place la Cosmin că e protectiv, descurcăreț, spontan, drăgăstos, foarte drăgăstos, mă răsfață mereu, harnic, altruist și asta știu de unde am învățat, din familie. E romantic, atent, tandru și, nu în ultimul rând, apreciez faptul că nu mă critică niciodată. El întotdeauna mă sfătuiește. E persoana pe care n-ai cum să nu o iubești. Avem un mesaj pentru părinții noștri. Dragii noștri, vrem să vă mulțumim că ne-ați crescut ca pe cele mai drăguțe memoriale voastre și ați
să ne creșteți mai fără să ne lipsească absolut nimic. Ne-ați învățat adevăratele valori și ne-ați dus în casa lui Dumnezeu, iar pentru toate astea nu putem decât să vă fim plini recunoscători. Vă mulțumim și pentru că sunteți cei mai buni prieteni și că ne-ați acordat încredere și sprijin când a venit momentul să facem pasul fermare. Rugăciunile voastre nu au fost de prisos. De plin credințați că funia împletită între ei nu se rupe, vă promitem că veți vedea cum îmbătrânim fericiți împreună. Și ținem să vă anunțăm că, deși acum ne-am întemeiat o familie, nu o să apucați să ne duceți dorul. Vom fi mereu în casele voastre pentru că acolo ne simțim bine, acolo ne simțim acasă. Haideți mai liniștit. Bineînțeles că au trecut aproximativ 3 săptămâni până să am o casă. Adică lung, eu vreau să fie lung. Atunci vorbești mult. Te vorbesc cu tine. Da, bun. Oricum nu interesează pe nimeni dacă vorbesc eu mult sau puțin. Că eu am fugit. Acum ceva trebuie să spui, măcar începutul și... Bine, eu zic începutul și după aia Hai zic să vedem. sfârșitul. Bine. Da, ce zic? Știam cum arată, după ce-l văzusem de câteva ori, vedeam că e în preajmă și riscam să fiu nevoită să schimb 2 vorbe Cu el. Țapă. Și continui tu. Deci pe Cosmin nu mai putem să repeti. Zic? Zic, mă. Zi. E prea mult. Zi, Cosmin. Văzând că de fiecare dată îmi scapă printre degete, mi-am dat seama că nu o să-mi fie ușor să o cuceresc. Nu pot să spun că a fost dragoste la prima vedere. Eu m-am îndrăgostit de omul al cărui... De la început. Da, și tu, că nu poți să tau acolo. De ce nu poți să tai? Cum să încep? Da? Întotdeauna face surprize. Întotdeauna. Însă cea din ziua în care se împlineau 4 ani de prietenie și 2 de când ne despărțea distanța a fost cea mai grozavă decât oricare. Sfârșit. La început al trecuții. Și la ce urmează să zici după asta? A fost cea mai grozavă decât oricare. Întotdeauna face surprize. Cristi, mai în stânga, stai un pic. Acum, da. Însă cea din ziua în Stai că care iară... o iau de la început. Scuze. Întotdeauna face surprize. Întotdeauna. Însă cea din ziua în care se împlineau 4 ani de când eram prieteni și 2 ani de când ne despărțea distanța a fost mai grozavă decât oricare. M-a cerut de soție într-un moment când nu aveam nici cea mai mică bănuială și deși aveam o replică pregătită pe când avea să-mi pună... Stați un pic așa. Incredibil. Greu de cap. Ooh, I love the way you hold me by my side. You'll always be. It's like each and every day make you special in some way. I love the way you hold me in your arms. Will always be. It's like each and every day, every day. I love the way you hold me by my side. You'll always be. You make each and every day oh so special. I love the way you hold me.